să-l sun pe Vericu, bă. Nu știu unde e Vericu. Veriche, mă auzi? Unde ești? În care sat? Ce deșert? În deșert. De la Mec. Nu, nu este gata. Nimic. Tu unde ești? La Mec? Vrei să mâncăm un burger amândoi. Stai așa că mere mașina de asta. Nu făcut drift mașina. Nu e nimic stricat la ea. Hai că nu e stricată dacă e. Mi se strica mașina. Hai să mâncăm un burger la Mi-e îmboțită. Când? Sandra. Cum? Te bă că nu mai găsesc mânerul de la mașină. Așa. Anche. Ce bun a fost Mecu, așa? Uite-te în față. Tu ești vor? Nu vezi că e îmbătută de lume. Stai un pic. Bun, Vericu, l-ai văzut? Da, Vericu, am văzut. Eu vin cu a ta, hai. Deschide ce rog, vreau să mă duc cu a ta. Da, dă-te jos! Dă-te jos. Hai cu mașina. Dai stricată. Vine cu a ta. Așa să mă duc. Da, urât. Nu te uita la mașină. Fac. Dar mașina tot e îmboțită, bă. Veriche, ce ai rezolvat la ea? Foarte multe. Veriche! Veriche! Te vrei să-ți dau 2 pumni să vezi cum mere. Că negru a fost. Ai făcut-o. Nu mai e. De ce e bun? Laghi maghi. No, ciao, eu mă duc de aici. Unde vreau. De ce pleci? Cam chef. Adică de ce plec. Așa. Am luat permisul la Pitești. Cât vreau. Brân. Nici 10 la oră n-am. Ce s-a auzit? Te-a transformat.
Nu. Eu nu te cred. Tu mi-ai îmboțit mașina, mă mici. Uite. Nu mi-ai îmboțit-o. Veri, am intrat aici. Hai că vin să te ajut. Veri, hai că am intrat în vale cu mașini. Cu ghelfe. Cu ghelfe ai intrat. Merge, Stai mă, și ghelfe. tu un pic. Merge ghelfe. Mere, dacă mere. Merge, da. Bun, bă, Veriche. Mă auzi? Da, te aud. Ok, bun, să mă auzi. Acum vin am să-l bag să mă duc. Da? Da. Te că pun și eu GPS-ul pe Mac. Să nu știu GPS-ul. Îmi pun și eu GPS-ul, da. Ok. Abia am vopsit și o mașină. Și eu abia am luat permisul. Da. Da. Da, nu știu de ce. Aha. Nu. Da, și șanță. De ce când trec pe lângă stâlp, cade singur? Nu știu. Și am are și mașina asta. Am 136. Am ajuns la mea. A mea e făcută numai de asfalt, a mea nu e făcută de ofuri de astea. Mai este că am lăsat toate suspensia. Să băga și mai Aici. Unde ești? Stai așa să mă uit pe cameră să văd cum îmi parchez mașina pe camera din față. Nu ai camera. Ba da. Vrei să vezi? Ia de băi, am oglinzi. Tare. Da, și eu am, bă. Ia. Ramele sunt făcute. Da, și tale? Da, da. Stai așa până parchez la mașină. Câți kilometri ai la mașină? Eu? Da. Cât vreau. Eu am 70. Și mă duc cam tare cu mașina asta. De ce? Păi că așa, asta, așa îmi place mie. E legală. E ilegal să ne cu 200 la oră. E legal dacă e. Îmi parca și eu mașina. Vrei ce tu mai ai? Ce? Până ajungi. Eu sunt aici pe unde trece trenul pe sus. A. Vezi că deja mă bag să-mi iau un Happy Meal. Da, și eu trebuie să parchez mașina. Dacă nu parchez. Dă-mi un Happy Meal să te omor. Mersi. Stai, bă, să vii. Eu mă duc Unde? la plimbare. Nu mă aștepți. Nu știu dacă să te aș. Stai că mă duc să-l comand. Mergi să-ți comand. Da, Verice, ai mâncat și tu? Am băgat la buzunar. Ce buzunar? Am băgat aici la buzunar. Și banii ai dat? Ha? Nici. Nu te-ai întrebat de ce am pus începatul pe spate. De ce ai? Ai luat permisul la Pitești. Da, m-a luat poliția permisul la Pitești. Pe bune. Na, fain. Acolo. Să ne la plimbare. Dacă vreau. Și pe un scaun putem să facem asta. Pe el ești pe un scaun. A făcut accident. Foc. A. Alo.
Am făcut accident. Uite, nu-mi trebuia mie. Stai că o scot. Merg numai cu 3 la oră. Ești îmboțitor. Aoleu, bă! Ești foarte mare, vezi? Văd. Hai să o fac la mine. A, gata cu funia, că nu mai vede. Gata, mă găsesc. Hai, dă-i tare. Exact cu funie de 40 de metri. Da. Da, cât de lungă e funia asta, bă? Bă! Asta funie e asta. M-am băgat greșit așa. Da. Cum să treacă funia pe gard? Ai văzut că am îmboțit-o iară, nu? Ia spatele, e ok. Fața, Foarte ok. hai că ok dacă e. Mișcare buze. Bă, îți place cum arată gol? Da, hai, du-te ia mașina mea, că... Bagă acolo. Bagă tu că nu știu. Tu ai zis că ești mecanic, fă-o. O fac. Stai acolo bine. Lasă-mă, te rog să mă duc toată. Du-te că-i Te rog. Du-te că-i deschiată. Hai că da, dacă e. Mă pui și de astăzi fără pe ea dacă o deschid. Nu spui să o repar. Gata. N-ai reparat-o. Cum ai reparat-o? Scuze, dar m-am ieșit de la spital. Hai cu rola, hai cu mine. Hai la Pitești. Așa te văd în gol. Am trecut și eu așa de început un pic, nu? Așa mi-e motorul, m-am găsit. Ghiși ce am făcut? Ce ai făcut? M-ai depășit. Ce? Cam 300 la oră. Aproape 300. Bă, mai am 2 mm de benzină. Dar cu cât trebuia să merg? Cu 300, bă. Deci aprind câte Te-ai un făcut minuta. ITP-ul la mașină? Vai să mă arăt puțin. La mine a făcut. Ce am făcut eu? ITP-ul. Așa. Very good. Cum te cheamă? Asta. Gata. Asta. Îmi faci mașină. Uite. Am făcut până uite cu cheia. Mi-am primit și 300 că am venit peste o oră. Da. Văd că te-ai dus. Anapu, da.
Un accident. Gata, acum e full. E depășit apă. Bă, dar încetă mai e mașina asta avea. Mi-e banii de la ea. Nu sunt foarte departe de ea. Nu foarte, extrem. De extrem de departe. Eu sunt City 2. Așa e și mașina mea acum. Unde? De unde ești tu? Sunt City 2. Bă! Auzi? Da. Hai de la mine aici la serviciu. Hai tu în City 2. Cred că acolo sunt lângă tine. Stai până acolo unde ești. Unde sus? Uite, pe plafon. Pe bune? Am dus tot cu nouă. Service? Așa e aici, bă, cu service. Nu știu. Poți să mă angajez? Sau de ce să mai mă angajez? What the fuck? Ce, mă? Dormeu! Hai, mă, dar să-ți fac mașina aia, coce. Carul, ce-i? Cu ce ești tu? Dar mă, ca mea e mai întâlnită decât tata. Da. Da. Dar nu vezi ce mașina mie, bă. Săracul. Nici mașina ta, în fine. Își cere dacă vrea. N-ai cum să pleci pe asta? Ba, da, nu e acolo. Bagă să fantoma de la Pitești. Na bine, hai, lasă pe fantoma. Fantoma de la Pitești. Dacă știi cum să fac. Stai că e verde așa. Dă-te, fratelă, dă-te cam așa. Eu pot să fac să meargă așa cât vreau eu la ora. What? N-am căutat pe mașină. Îți cam pam, nu vezi să... Îți cam pam. Trebuie să vezi cam. Deci așa cu permisul meu, mă lua permisul din Plătești. De ce? De ce? Păi, Randa o mai stă? Mă bine, stă atunci. Am consumat calificat și eu. Să-i caut după aia. Și cât e
10. Aoleu, Da, băieți și fete, Vericu s-a cam supărat pe radarul ăla și a plecat acasă, nu mai vrea să filmăm, să stăm cu noi. S-a supărat că a luat permisul, că nu mai are cauciucuri și nici mașină și... Na. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!